Bună seara! Sunt deosebit de onorat să primesc titlul de cetățean de onoare al comunității botoșană. Un loc pe care l-am descoperit acum un an și unde mă simt ca acasă. Nu am origini românești, însă dumneavoastră m-ați primit în casa voastră cu brațele larg deschise. Mi-ați așezat la masă cu voi, mi-ați îmbrăcat în costumul popular, mi-ați învățat tradițiile voastre, mi-ați arătat încă o dată că poporul roman este un popor primitor și mândru. Un popor cu tradiții veche care se transmite din generație în generație într-o țară cu peisaje extraordinar de frumoase. De aceea am revenit aici alături de familia mea, care este astăzi prezentă cu noi aici. Am dorit să le arăt și lor acest colț de rai, dar mai ales să cunoască bunătatea, inteligența, demnitatea și căldura umană a romanilor. Nu doar eu am fost impresionat de frumusețea acestor locuri. Mănăstirile din Bucovina i-au inspirat și pe marele pictor israelian Reuven Rubin. El și-a petrecut tinerețea la Fălticeni, timp în care a admirat frumusețea aparte a zonei. În picturile sale se regăsesc scene din frescele mănăstirile Voroneț sau Moldovița, adevărata comori spirituale. În Bucovina a existat o comunitate evreiască importantă și activă, o comunitate despre a care existența știm că datează încă din timpul lui Ștefan cel Mare. Din păcate, Holocaustul a schimbat în mod brutal conviețuirea dintre creștini și evrei. Din Bucovina, 91.000 de evrei au fost deportați în Transnistria. La ordinele marșalului Ion Antonescu au fost condamnați la moarte. Cei care au scăpat cu viața au emigrat apoi în Israel. După 80 de ani de la tragedia Holocaustului, asistăm în prezent la un nou război sângeros. Milioane de oameni au fost nevoiți să-și părăsească țara pentru a se salva. La câteva kilometri de aici, poporul roman s-a organizat extraordinar pentru a-și sprijini pe cei aflați în nevoie. Doresc să mulțumesc autoritățile romane și în special domnului președinte Gheorghe Flutu pentru că au ajutat israelieni și evrei să scapă de războiul din Ucraina. Pentru o mână de ajutor întinsă în astfel de momente cumplite. Noi, poporul evreu, suntem mândri de această prietenie frumoasă și solidă dintre țările noastre, dar mai ales de prietenia dintre oameni. Dovada vie este legătura pe care eu am creat-o aici cu dumneavoastră. Vă mulțumesc încă o dată că m-ați primit în casele și în inimile voastre. Peste câteva luni îmi voi încheia misiunea mea de ambasador în România, o țară care ocupă un loc special pentru mine. Se spune că poți lua pe cineva din România, dar nu poți lua România din inima cuiva. Eu spun, nu poți lua Bucovina din inima cuiva. Veți fi mereu în inima mea. Vă mulțumesc!
Marcel, adresate la adresa noastră emoțională și Gentul Ceaba îți scapă emoții de la deal. Așa, dar vă așteptăm. Pot să vă promit că și atunci când o să plec, o să vin des în Bucovina. Vă așteptăm. Mai ales că sunt cetățean. Mulțumesc. Mulțumesc.